Vă salut cu drag, eu sunt Judith și astăzi am să vă povestesc despre cea mai recentă excursie a noastră, cea de la lacul Sfânta Ana. Lacul Sfânta Ana este una dintre cele mai importante atracții naturale din Ținutul Secuiesc. Este totodată unicul lac din Europa Central-Estică format pe fundul craterului unui vulcan stins. Unul dintre cele două aflate în masivul Ciomatul, situat în partea estică a masivului vulcanic Harghita. În timp ce celălalt crater este Tinovul Mohoș. Altitudinea la care se află lacul Sfânta Ana este de 949-950 de metri și este situat în rezervația naturală Mohoș. Adâncimea lacului este de 75 de metri. Trebuie să știți că acest lac nu are izvoare și el se alimentează doar din apa de ploaie. Rezervația naturală este una complexă și dacă doriți puteți accesa lacul și prin potecile turistice de la Băile Tușnad. Însă vă previn că în zonă sunt destul de mulți urși, așa că noi am încercat să evităm traseele turistice. Noi am optat, în schimb, pentru o plimbare în jurul lacului Sfânta Ana. Trebuie să știți însă că este strict interzis scăldatul, dar totuși dacă doriți să fiți și mai aproape de apa lacului, puteți opta pentru o plimbare pe lac cu barca. Sper că am reținut bine tarifele. Din câte mi-amintesc, pentru o jumătate de oră, închiriatul unei bărci era de 25 de lei, iar pentru o oră era de 35 de lei. Veți putea zări lângă lac și o bisericuță catolică. Ea poartă hramul Sfintei Ana. Nu poți veni în această zonă fără să vizitezi și Tinovul Mohoș, care este una dintre cele mai valoroase rezervații botanice din România. Vizitarea lui se face doar cu ghid. Tururile sunt din oră în oră. Încep la fiecare și un sfert. Tinovul este rezultatul acumulării materialelor vulcanice în zona craterului actual. El are o grosime a stratului de turbă mai mare de 10 metri, suprafața lui ajungând undeva la 80 de hectare. În ce privește flora, vă zic atât. Este o reală bucătărie de vrăjitoare acolo, așa că mare atenție să nu puneți mâna pe nimica.
Noi am petrecut 2 nopți în această zonă. Am înoptat în zona de noapte a lacului. Este un spațiu împrejmuit cu gard electric. Poarta se închide la ora 7 seara. Sunt și câini care păzesc zona. Dar haideți să vă zic ce includ acești 80 de lei. Includ intrările la lac și la Tinov. Pe lângă asta, o roabă de lemne pe noapte plus un bidon de 5 litri de apă și un sac menajer. Ne-am simțit în deplină siguranță acolo, toaletele și dușurile au fost curate, nu am avut nicio reținere să le folosim. Puteți să și mâncați în zonă, există 2 terase, una cu langos și alta cu un meniu mai variat. Prețurile sunt accesibile. Din zona de campare ajungeți în 10 minute de mers pe jos la lac și în alte 5 minute la Tinov. Deci totul este foarte, foarte aproape de zona de campare. Dacă acest clip te-a făcut și pe tine dornic să vezi cu proprii tăi ochi lacul Sfânta Ana și Tinovul Mohoș, atunci misiunea noastră a fost îndeplinită. Eu am fost Judith, până pe data viitoare, ai grijă de tine. Pa, pa!